Astăzi am pregătit o surpriză pentru macaragiul nostru. Omul stă la înălțime toată ziua, noi am pregătit ceva cald, îi ducem sus un ospăț de Paști. Haideți cu noi! Mergem acolo sus, 50 de metri înălțime. Trebuie să specificăm că nu avem o zi senină, avem vânt și un pic de ploaie. Suntem la etajele de sus, aici abia se face zidăria. Pe când jos deja pardoseala încălzită este montată. O priveliște fabuloasă de aici de sus. Partea frumoasă e că urcăm și mai sus de atât. Vă imaginați acest om face acest traseu în fiecare zi. Eu sigur asta fac. Merită omul mâncare. Aici e important să nu te oprești, să rămâi focusat cu gândul la misiunea pe care o ai. Să ajungi cu mâncarea sus la om. Am trecut de jumătate de drum, mai am un pic și ajung la destinație. Puteți vedea exact ce văd și eu. Iată așa arată Olimpul de sus. Cei care vor avea penthouse-ul se vor bucura de o priveliște spectaculoasă. Bună ziua! Așteptați oaspeți! Da. Domnul Andrei, o mână caldă și un ospăț de Paște avem pentru dumneavoastră. Să aveți sărbători minunate și vă mulțumim pentru efort și pentru dedicare. Ce planuri aveți de sărbători? Acasă, cu familia. Transmiteți-le de sus, de la înălțimi, de la omul cel mai de sus, un mesaj la ăștia de jos. Vă doresc un Paște fericit, sănătate și mulți ani la toată lumea.